Ok, salut lume! Așa. Azi vă voi arăta cum să avem un skin pe Minecraft 1.5.2 SPCP, cum vreți să-l spuneți, cum să-l personalizați. Ok, așa, intrăm pe Google. Ok, cum vă puneți skin pe craft, ok, scriem Minecraft SKI, nu? Pac. Și intrăm pe Minecraft, unde e? Minecraft, așa, mai deschideți Minecraft skin. Mai mult cât atâta nu se putea. Și aici vă alegeți skin. Orice skin. Ce skin? Să zicem că l-aleg pe... Ia, care să alerg? Roleplay dar puncte. Roleplay Dark King. Știi ce? Ia, hai, dă-te după asta. A, că ești neserioasă. Tu computer. Gata, nu mai primești nimic. O scoatem pe desktop. O scoatem pe desktop, cum am zis. Acum va trebui să redenumim. Rename și scriem CR car. Ce am făcut asta? Start, run, procent, data. În Minecraft în unde e la ok, bine. Vreau să-l deschidem cu WinRAR. Open nu este WinRAR chiar. Ok, intrăm la meu ăsta, fiindcă mi se încarcă mai greu. Nu știu ce asta, ok. Intrăm în hub și ștergem fișierul chiar până că ștergere. Ok, s-a șters. Și acum apucați cearul în el. Puteți făcut asta, intrați în Minecraft. Nu avem pe aici, bun, da, dați aici. Nu mai face așa, nu contează. Chiar nu contează. E doar valabil pentru Minecraft SP 1.5.2. Nu altă versiune, nu altă chestie, versiune, o chestie, versiune, da. Și acum intrăm pe o mapă. Acum create new world. Să vedeți cum merge. Ok. Hai dată converting world building terrain. Așa, dacă nu știți, filmez cu Hypercan 3D. Începuturile n-au fost prea bune la videourile mele, bine, n-au fost bune deloc, vreau să zic, și o să încerc să fac videoclipuri și pe laptop.
Acolo ajung, știi, acolo o să încep să fac cu jocuri, precum Left 4 Dead, cred că o să fie primul joc, și după aia Minecraft și alte chestii. Deci trebuie să-mi dea mesaj cineva chiar acum. Trebuie să fac un videoclip. Enter. Da, o să ies, dar stă a i p u u ț i i n. Așa. Telefonul ăsta, nu scriu mă. Înțelegeți? Merge. Nu știu cum mi-am luat skin, dar trebuie să intru cu alt nume. Că numele ăsta avem eu alt skin. Știți? Eu așa mi l-am băgat și pe ăsta, să ne știți. Deci mulțumesc că m-ați fidelizat, dați și le recommend. Până data viitoare, eu am fost fan, ne mai vedem. Cam atât. Bye bye. Yep.